Dragi frați și surori, stimați oaspeți ai casei Domnului, vrem să-L binecuvântăm pe Dumnezeu că El ne-a binecuvântat întâi. Suntem în casa lui Dumnezeu și nu este loc mai minunat decât să fii la picioarele Domnului Iisus Hristos și să asculți ce are Domnul de spus. Iar vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să avem urechile deschise, inima deschisă și cuvântul lui Dumnezeu să pătrundă în viața noastră și să schimbe viața noastră. El poate să intre cuvântul lui Dumnezeu în noi și să nu ne lăsăm schimbați de cuvântul lui Dumnezeu. Aș vrea ca Dumnezeu să ne dea putere să punem în practică ceea ce auzim din partea lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu care ne-a vorbit și ne vorbește în seara aceasta vine și ne spune în Psalmul 62, un psalm al lui David, un om încercat, un om care a avut atât de multe probleme, un om care sau de la care avem ce învăța. Și spune el aici în versetul 1, da, numai în Dumnezeu mi se încrede sufletul, de la El îmi vine ajutorul. Da, El este stânca și ajutorul meu, turnul meu de scăpare, nici de cum nu mă voi clătina. Aș vrea să ne rugăm Domnului în seara aceasta ca Dumnezeu să ne dea putere, să ne încredem în Dumnezeu, să ne credem în El. Problema este că nu este chiar atât de simplu atunci când treci prin încercări, când treci prin probleme. Nu este simplu să te încrezi în Dumnezeu, să iei cuvântul lui Dumnezeu așa cum îl găsești scris. De ce? Pentru că uitați ce spune mai departe cuvântul lui Dumnezeu, versetul 3, până când vă veți năpusti asupra unui om, până când veți căuta cu toții să-l doborâți, ca pe un zid gata să cadă, ca pe un gard gata să se surpe. Da, ei pun la cale să-l doboare din înălțimea lui, le place minciuna, cu gura binecuvântează, dar cu inima blastemă. Vedeți dumneavoastră, atunci când ești pus în situația să te încrezi în Dumnezeu din toată inima, există o grămadă de atacuri ale vrășmașului care vă căuta să rupă relația ta de încredere cu Dumnezeu. Și în această seară vrem să venim în rugăciunea aceasta să ne rugăm Domnului ca Dumnezeu să ne dea putere să putem birui aceste atacuri ale vrășmașului. Pentru că totdeauna vrășmașul va căuta să ne slăbească credința noastră, să ne slăbească nădejdea noastră și orice val care vine în viața noastră să ne ducă ca pe o frunză. Dumnezeu nu-i place lucrul acesta, Satana știe lucrul acesta. Și vrem seara aceasta să venim să strigăm către Domnul, ca Domnul să ne întărească, să ne dea statornicie. Pentru că atunci când terenul de sub noi este tare, nu poți să spui mie că stai în picioare, că ești statornic. În momentul când începe terenul să miște sub picioarele tale, atunci se vede statornicia noastră, cât de tari suntem și cum rămânem în picioare. În momentul când începe valurile să bată în barca vieții noastre, când vine cazurile, când vin probleme, când vin bolile, atunci se vede cât de tari suntem, atunci se vede cât de mult ne încredem în Dumnezeu, atunci se vede cât de statornici suntem și pentru vremurile acelea vrem să ne rugăm Domnului ca Dumnezeu să ne întărească, să nu ne prindă cumva vreo necaz, vreo suferință, vreo problemă nepregătiți. Pentru că în momentul în care nu suntem pregătiți, nu putem să facem față. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze în seara aceasta, să putem rămâne în picioare, oricare ar fi necazurile care vin peste noi, în viața noastră. Dumnezeu să ne mărească credința în seara aceasta. Să avem o credință neclintită în promisiunile lui Dumnezeu. El a promis că va fi cu noi. Dacă noi ne îndoim, nu putem beneficia de îndurările lui Dumnezeu, nu putem beneficia de ajutorul lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu se va apleca către omul care are încredere în El, către omul care rămâne statornic în vremea necazului. Și noi vrem să rămânem statornic, pentru că statornicia noastră îl va onora pe Dumnezeu și Dumnezeu binecuvintează pe omul care îl onorează. Credința noastră îl va onora pe Dumnezeu.
Haideți să ne rugăm în seara aceasta să cerem ajutorul lui Dumnezeu, pentru că ne vedem slabi de atâtea ori în fața situațiilor care vin în viața noastră și avem nevoie ca Dumnezeu să ne întărească. Avem nevoie de Duhul Sfânt care să ne dea biruință, care prin orice necas, orice probleme să mângâie inima noastră. Poate de multe ori suntem întristați, de multe ori poate vrăjmașul aduce atâtea lucruri în viața noastră când suntem la pământ și avem nevoie ca Domnul să ne ridice, avem nevoie ca Duhul Sfânt să aducă mângâiere, avem nevoie ca Duhul Sfânt să mijlocească pentru noi, așa cum spune Sfânta Scriptură, cu suspine negrăite. Avem nevoie de această mijlocire. Dar încrederea noastră în seara aceasta o punem în Domnul Iisus Hristos, pentru că acolo, la marele tron, la dreapta lui Dumnezeu, stă Domnul nostru Iisus Hristos și mijlocește pentru noi. Aș vrea să nu ne pierdem această încredințare din viața noastră, să credem că totdeauna El este acolo. El este acolo și este gata să ajute, să ajute pe orice om a cărui inimă este întreagă a Lui. Vreți ca inima noastră să fie întreagă a Domnului? Haideți să lăsăm lucrurile din nimic care de atâtea ori, așa cum se vorbea și dimineață, păcatul care ne înfășoară așa de lesne, lucrurile acestea caută ca să nu mai fim și inima noastră nu mai fie întreagă a Domnului, pentru că Domnul n-are nevoie de 99,9% din inima noastră. Domnul vrea 100%, dar e ușor de vorbit, e greu de făcut, pentru că sunt o grămadă de lucruri pe care trebuie să fim atenți, trebuie să fim veghetori, trebuie să lăsăm de la noi, trebuie să iertăm, trebuie să ne îngăduim unii pe alții. Putem să facem lucrul acesta? În momentul când nu ne vom îngădui unii pe alții, nu vom putea ierta cum ne-a iertat Domnul, inima noastră nu mai este întreaga Domnului. Aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne rugăm în seara aceasta ca să primim putere să fim ajutați la vreme de nevoie. Pentru unii poate este vremea de nevoie când Dumnezeu trebuie să intervină. Haideți să ne rugăm în seara aceasta, haideți să ne ridicăm pe picioare și să ne rugăm ca Domnul să ne întărească, ca Dumnezeu să ne dea putere, ca Dumnezeu să ne mărească credința, să ne mărească nădejdea și în vremea necazului, în vremea când valurile vin în viața noastră, să rămânem în picioare și aceasta să aducă multă onoare lui Dumnezeu. Amin. Amin.